Bună seara, dragii mei! Mihai Racovician, realizatorul emisiunii Dialogul Constructiv Salvează România, și astăzi vom avea o ediție specială. Deși este vară și cred că una toridă, putem spune că ne fierb mințile și în America, și în România, și în Europa. Găsim tot felul de găgăuzi, nu știu cum să le mai spunem. Și foarte important că m-am gândit că cea mai bună soluție pentru un an fierbinte este să învățăm lumea ce reprezintă argumentația. Și în această seară vom avea o surpriză făcută de prietenul meu, Mirel Talpeș. Cu ocazia asta îi spun că își spală multe, din păcate, că tot lipsește. Nu-mi prea important, greu, dar foarte util și necesar proiectelor noastre. L-a invitat în numele nostru și ne bucurăm să-l salutăm pe domnul Ovidiu Opria, Dobria Dobria, din Statele Unite ale Americii. Bună seara, bine ați venit în România și să ne spuneți câte ceva despre dumneavoastră ca să ne cunoaștem pentru început, ca după ce vom parcurge tot și vom face un tur de orizont, o să vă vină și rândul dumneavoastră să ne lămuriți anumite probleme. Pot să vă împărtășesc opiniile mele, nu știu dacă voi reuși să vă lămuresc nelămuririle, dar să începem la Aici vreau să vă capitolul. spun, dialogul constructiv Salvează România are o sintagmă finală. Părerea ta contează, deci e foarte important să aveți păreri. Da, mulțumesc. M-ați anunțat deja, numele meu este Ovidiu Dobria. În afară de asta, am făcut studii universitare în Timișoara. Oh, Eu felicitări, ne bucurăm! sunt unul din Timișoara. Am făcut facultatea de mecanică acolo, după care am plecat în Statele Unite, unde am făcut studii teologice, studii de psihologie, am lucrat ca pastor, asistent la o biserică românească în orașul Chicago și acum sunt profesor de psihologie la un colegiu. Extraordinar, avem ocazia să ne luminăm, pentru că psihologia îmi place și e foarte interesant să avem specialiști, pentru că noi suntem oameni care suntem de multe ori într-o situație în care suntem determinați să devenim autodidacți în anumite direcții, chiar dacă părerea mea este că în unele situații autodidacții ating performanțe foarte ridicate, având în vedere seriozitatea pe care o manifestă. Mai departe îl prezentăm pe domnul Ferraru Florian, este din Giarmata, județul Timiș, un prieten al nostru cu care colaborăm și încercăm să dezvoltăm, să zicem noi, educația, pentru că atingem elemente foarte importante legate de educație. Bună seara, Floriane, bine ai venit! Bună seara, dragi prieteni, mă bucur că în această seară sunt alături de așa tablou frumos. Domnule, sper să nu fie tablou, că vorba aia și No. Biden a fost tablou și s-a retras. Mergem mai departe, din concediu venim de la mare, la munte, la polul sud al României, la Miercurea Cioc, îl prezentăm pe domnul Sorin Nicolae Truță, un jurist eminent, care acum și-a încărcat bateriile, să vedem dacă sunt solare sau sunt polare. Bună seara! Truță, bine ați venit! Bine v-am găsit! Cum a fost în concediu? Foarte bine! S-a dus? Mai am o zi. Îți ajunge, că prea mult strică și s-ar putea să nu te ajute! Și bineînțeles ne ducem la Banlo, unde avem poetul nostru național, Alexandru Ioan, Alexandru Chiu. Ioan Cuza. Auziți, domnul Chiu, mai faceți o epigramă și pe chestia asta la adresa mea. Nici o facem, o facem. Și mă bucur să vă salut, să vă... Și salut distinșenii noastre oaspeți. Prietenii noștri. Bineînțeles că mai e Mirel, nu știu ce s-a întâmplat, s-a pierdut, probabil la radu-i departe, știți, la o rânctură de băț. Și ne ducem la Riad. Ne ducem la Riad pentru că, între timp, trebuie să remarci, domnule Eugen, că am schimbat ora pentru tine și de aia
Te salut, bine ai venit. Da, mulțumesc, bună seara. Chiar la prezentare, e foarte bine. Cum e la voi? Perfect. Cum e la voi? E plăcut acum, e ceva mai cald. Câte deci, grade atunci? Nu suferim de frig. Voi vă Dar nu coaceți cred că sunt prea melonul. multe, vreo 37, cred că. Oh, Doamne, că nu sunt prea multe. Și 37. bineînțeles a revenit și domnul Mirel Talpeș. Bună seara! Bună seara! Mirele, mulțumim din nou și trecem să spunem câte ceva despre argumentație. Argumentația reprezintă procesul prin care se formulează și se precizează motive sau dovezi în sprijinul unei idei, al unei acțiuni sau al unei poziții. În dezbatere, argumentația este esențială pentru a convinge publicul și oponenții de valabilitatea punctului de vedere susținut. Pentru astăzi am ales un punct foarte interesant pentru România, având în vedere că și în America, bineînțeles pentru dumneavoastră o să avem mai încolo un pic să vă puteți cadra în sistemul pe care vrem să-l promovăm noi, să înțelegeți, pentru că o să vă cerem niște păreri despre America. M-am gândit că cel mai potrivit lucru este să facem o comparație în argumentația lui George Simion, candidat la președinția României, care vine și încearcă, după ce s-a anunțat ca și candidat, să povestească românilor cam ce vrea să facă, cică. Și e foarte interesant și psihologic. Vă rog să analizați, domnule profesor, pentru că e foarte interesant să vedem ce competență are un președinte, ce argumentație poate să prezinte chestiunea asta. Vrem să construim anual 100.000 de case la un preț standard de 35.000 de euro pentru apartamente de două camere în cartiere noi, cu toate sistematizările făcute și cu toate condițiile: creșe, grădinițe, spitale, locuri de joacă, parcuri, școli, policlinici. A declarat George Simion potrivit acel preț. Doamne, propunem pentru primii 5.000 de lei o taxare deci pentru primii 5.000 de lei o taxare de la 47% cât se ia acum la 25%, o scădere a taxelor pentru ca să putem oferi salarii decente românilor. O să conving românii din diaspora să acceseze aceste case care le sunt destinate lor, sunt destinate familiilor cu copii care stau în chirii, sunt destinate tuturor românilor. Domnul, din America veniți la noi, că putem cu 35.000 case. Aoleu! Și acum am pus o întrebare simplă. De ce mint politicienii? Vorba lui Simion. Și acum mergem la Constituția României, pentru că argumentația în susținerea unor idei trebuie să se fundamenteze pe o lege, și legea fundamentală, ori este America, ori este România, este Constituția. Articolul 94. Președintele României îndeplinește și următoarele atribuții: conferă decorații și titluri de onoare, acordă gradele de mareșal, de general și de amiral, numește în funcții publice în condițiile prevăzute de lege, acordă grațiere individuală. Articolul 91. Articolul 91. Președintele încheie tratate internaționale în numele României negociate de guvern și le supune spre ratificare Parlamentului într-un termen rezonabil. Celelalte tratate și acorduri internaționale se încheie, se aprobă sau se ratifică potrivit procedurii stabilite prin lege. Președintele, la propunerea guvernului, acreditează, reclamă reprezentanții diplomatici, era să zic diabolici, nu greșeam, ai României și aprobă înființarea, desființarea sau schimbarea rangului misiunilor diplomatice. Președintele numește reprezentanții diplomatici ai altor state, primește, sunt acreditați pe lângă președintele României. Acum, în timpul mandatului, președintele nu poate fi membru al unui partid și nu poate îndeplini nicio altă funcție publică sau privată. Președintele poate lua parte la ședințele guvernului în care se dezbat probleme de interes național, privind politica externă, apărarea țării, asigurarea ordinii publice și la cererea primului ministru în alte situații. Președintele încheie tratate internaționale în numele României negociate de guvern și le supune spre ratificare Parlamentului într-un termen rezonabil. Celelalte tratate și acorduri internaționale se încheie, se aprobă și se ratifică potrivit procedurii stabilite prin lege. Președintele
La propunerea guvernului acreditează se cheamă reprezentanții diplomatici ai României și aprobă înființarea, desființarea sau schimbarea rangului misiunilor diplomatice. Președintele României reprezintă statul român și este garantul independenței naționale, al unității și al integrității teritoriale. Președintele României vedează la respectarea Constituției și la buna funcționare a autorității publice. În acest scop, președintele exercită funcția de mediere între puterile statului, precum și între stat și societate. Domnul Ferraru, sunteți un om de carieră militară. Întrebarea mea este simplă. Oferta generoasă a candidatului Simion nu aduce un pic a răzmeriță a schimbarea orânduirii de stat, a desființării, să zicem, ordinii și a calității de președinte? Care este opinia dumneavoastră? În primul rând, vreau să fac completarea că nu mai sunt militar de 20 de ani. În al doilea rând, consider că spusele lui Simion nu sunt ale lui. În această perioadă preelectorală, fiecare staff de campanie al diverselor partide care își aruncă aceste undițe în baltă, am fost pescar, da? Și pescarii aruncă o undiță și o momeală. Ceea ce spune domnul George Simion este o momeală și să vedem cine va mușca din ea. Domnul e Vis-a-vis. un om politic. Are voie să mintă? Păi trăim vremuri în care toată lumea minte, A, dar ne oamenii, uităm nu și în uită că Statele mine Unite spune și că primim tatăl toată lumea minte. mincinoșilor e diavolul. Da, toată lumea minte. Asta n-am înțeles prea bine ce a spus înainte, dar se pare că trăim vremuri ale minciunii în care orice se poate spune în spațiu public, orice se poate afișa pe panouri publicitare. Cine este vătămatul să spun? Suntem noi care citim și care, eu știu, nu avem posibilitatea sau puterea, potențialul de a discerne mesajele care sunt aruncate în spațiu public. Există la ora actuală un război mediatic, din punctul meu de vedere, că a fost militar, așa cum înțeleg eu lucrurile, un bombardament mediatic de știri de toate felurile, să te bombardați cu tot felul de idei și de concepte, Hai să nu ne ducem dar să mai ne departe. zăpăcească. Rămânem, domnul politician. Vă rog. Rămânem la Simion și la argumentație. Care sunt argumentele ca președintele României să construiască case, să reducă impozite? Nu are cum un președinte să facă așa E ceva. minciună? Absolut. E Teza asta e. manipulare? E manipulare? O teză este o teză falsă, pe care, exact cum am spus, este Mirele, ești om politic, consilier în funcție. Așa faceți voi, mai oamenii politici. manipulare. Eu mi-am cerut întotdeauna scuze pentru faptul de a fi confundat cu un om politic, dar cu siguranță, mai ales în campanie sau în precampanie, se spun multe lucruri. Se subliniază, se scriu boldat, se exagerează și să zicem că se mai și minte. Asta depinde de fiecare cât bun simț poate să aibă A, și bun, câte. aici e primul element pe care îl putem evidenția. Și Lipsă de bun simț. de asemenea și de măsura în care își respectă, să spunem așa, electoratul sau posibilii alegători. Pentru că dacă pe mine mă vine cineva și îmi promite niște chestiuni deșanțate, care este clar că orice minte lucidă nu le poate înțelege că sunt deșanțate, mie mi se, eu așa mă simt ca și cum aș fi insultat. Cu câtă capacitate de analiză am, cu câtă minte m-a înzestrat cel de sus și am putut să îmi perfecționez gândirea, mă simt, eu știu, bruma de inteligența mea se simte insultată. De De ce aceea sunt cred atât de că. puțini români insultați? Poftim? De ce sunt atât de puțini români insultați? Că și eu sunt insultat. Fără cuvinte, nu? Da, fără cuvinte. Hai să-l vedem pe domnul Truță. Cum apreciez atitudinea și forța pe care o vedem expusă pe toate drumurile României?
în care se spun astfel de elucubrații, pentru simplu motiv că ceea ce folosesc acum, în contextul în care am folosit logica, privind Constituția și atribuțiile președintelui, cum le apreciez aceste, să zicem, activități de campanie? Au trecut 34 de ani de la Revoluție și românii au avut posibilitatea să aleagă mai mulți președinți, dar nu știu câți dintre români cunosc care sunt prerogativele președintelui. Problema e că toți președinții pe care a avut România, cu excepția lui Emil Constantinescu, care n-a reușit performanța celorlalți, și-au încălcat atribuțiile prezidențiale, după cum știi. Adică au avut tendința să se comporte ca niște tătuci și, de fapt, asta e dorința poporului. Poporul își dorește un tătuc. Ăsta e visul poporului român, să aibă un șef care decide ce e de făcut. Și nu numai în România se manifestă pregnant atitudinea asta, se manifestă pregnant, după cum vedeți, în toate țările din Europa de Est. Adică țările din Europa de Est n-au scăpat de acest sindrom pronunțat al tătucului, își caută în continuare tătucul. Ei, și domnul Simion, ca un potențial viitor tătuc, a făcut ce știe mai bine. Adică a început să promită marea acusarea să-și facă fericiți supușii. Hai să vedem, domnul Chiu, cum e cu Simiona noastră? Simion, dacă are de partea lui guvernul și parlamentul, poate să facă ce vrea. Dar eu sar peste această temă și mă voi referi la alta, pentru că mi-ați dat posibilitatea, când m-ați anunțat ieri, că tema aceasta este despre argument și argumentație. Am scris evident un comentariu, că facem analiza argumentelor. Un poem. Când faci o afirmație, aș coborî prea mult. Să discutăm de... Mai bine discutăm de Biden, că aveți invitat din America. Evident că... Faci o afirmație și dorești să demonstrezi că este credibilă, trebuie să o susții cu dovezi și argumente care să-i valideze credibilitatea. Cu ce poate valida ăsta cum de care ați vorbit? Bună asta. Argumentația sinceră, susținută de către un adevăr, fără fisuri, este una pozitivă și corectă. În antiteză cu aceasta, există și o argumentație negativă, susținută cu argumente false, fără de care manipularea nu are niciun efect. Această argumentație este rafinată, pigmentată cu aluzii la adevăr, cu dezinformări bine calculate și elemente care să-i dea credibilitate. Este folosită și programată de către experți în manipularea maselor, de către buni psihologi, avem un domn psiholog aici, și cunoscători ai naturii umane și mai ales al doctrinilor și jocurilor politice. Ei reușesc în mod diabolic să sugereze în momente alese de către ei, în mod propice, că minciuna este adevăr, iar adevărul este contrar a ceea ce se crede că este adevărul. E o răsturnare calculată și dirijată, făcută prin manipulare a realității. Este o manipulare care a performat în politica globală, atingând în zilele noastre performanțe diabolice. Acest joc pervers l-am experimentat și noi românii în ultimele 3 decenii. Argumentația negativă a atins la noi genialitatea, noi fiind un popor dotat cu multă fantezie și spiritualitate mioritică. În acest sens, am scris un poem în care, ca într-un tablou de familie, scot în evidență legătura dintre manipulare și argumentele care o susțin. Acest poem l-am intitulat Doctrina manipulării și argumentele care o susțin. În politica românească, argumentele care susțin manipularea sunt atât de rafinate încât parcă izvorăsc dintr-un laborator în care Satan stabilește prioritățile. Și haideți să încep să vă citesc din acest poem. Acest sistem politic e atât de pervers încât dacă ești critic, te lătură din mers. Manipularea, iată, este temelia pe care a așezată politic România.
voi da niște exemple de manipulare și niște elemente de ducere în eroare. Când argumentezi că prostul e deștept, atunci manipulezi cu foarte mult efect. Efectul e mai mare atunci când un popor, prin argumentare, e manipulator. Toți am devenit manipulatori acum. Argumentul negativ prin manipulare devine pozitiv și duce în eroare. Când argumentezi că hoțul e cinstit, atunci îl votezi, crezând că e emerit, că în tot ceea ce face e foarte inspirat și foarte eficace când este deputat. Prostul e simbolul deșteptului versat când întreg poporul e manipulat. Hoțul e simbolul omului cinstit, iar lângă el cinstitul e un neisprăvit. Țara noastră este tigrul Europei, dau această veste trepăducii presei. Acești tigri însă nu au ce mânca și au de coadă prinsă câte o timichea, pe care scrie mare: noi suntem pisici, dați-ne mâncare să nu murim aici. Ne-au așezat la masă într-un club select cu cei ce nu le pasă dacă e corect să mâncăm din restul pe care l-au lăsat după ce banchetul lor s-a încheiat. Trepădușii noștri spun, prin intermediul presei, că locul acela e foarte bun, că e pus în capul mesei. Politica făcută prin manipulare îl duce în derută pe cel ce-i de crezare. De unde vine oare și cine folosește acea manipulare când ne păcălește? Ea e asociată cu cel ce este naș și veșnic e legată de marele vrăjmaș. Așa că să știți că Georgica de aici s-a inspirat. De aici, de duhul ăsta necurat. Haideți să-l vedem pe Eugen. Eugene, dragă, cum ți se pare ție ca un candidat să nu se folosească de suportul fundamental care se numește Constituție, care îți conferă drepturile și obligațiile care trebuie să le îndeplinești? E democrație sau altă chestiune sună în minte? Am vorbit de nenumărate ori despre acea manipulare care, de fapt, nu trebuie să aibă o bază în realitate, în legi, în, cum zici, în Constituție. Deci, dacă vorbim de acest caz al lui Simion, cred că el nu este diferit de ceilalți candidați. În niciun fel, putem să-i luăm oricare dintre ei și ar derapa în sensuri similare. Și chiar acum mă gândeam la istoria mea personală, e că în România n-am participat niciodată la niște alegeri prezidențiale. Nu? Pe timpul comunismului n-am fost niciodată la alegeri, iar după n-am avut șansa să fiu niciodată în România la aceste alegeri, deși am votat de două ori atunci când mi s-a părut că semnalele de alarmă trase, care la urma urmei au fost tot manipulative, au necesitat votul meu. Odată a fost cazul Băsescu și ultima oară când l-am ales și eu pe mutul ăsta, care numai ca să nu aleagă cineva pe Viorica. Deci până acum întrebarea mea ar fi: când a existat acest candidat care reprezintă modelul pe care ar trebui să-l urmărească toți? Că nu este vorba despre Simion, este vorba de întreaga istorie, după părerea mea, României după comunism, în care absolut toți care, din punctul meu de vedere, reținem din nou de la mare depărtare, n-am văzut un candidat, nici dintre cei care nu au fost aleși și nici dintre cei aleși, care și-au ținut promisiunile și cuvântul. Deci, la urma urmei, cum zicea și Sorin, cred că noi acceptăm acest joc al manipulării și al minciunii. Nici nu dorim să fie alt cumva, fiindcă nu există un candidat diferit. Puteți să mă corectați, dar cam asta e părerea mea de la mare depărtare. Dom'le, părerea ta contează. Haideți să mergem să vedem, să traversăm oceanul și să
întrebăm, așa se întâmplă și în America, un candidat la președinția statului cunoaște atribuțiile pe care le are sau nu? Mai ales că acum suntem într-o perioadă de alegeri și în America. Domnule Ovidiu, ce ne spune psihologul despre acest subiect? Președintele Americii are atribuțiuni mai largi și mai, dacă îmi dați voie să spun, mai importante decât președintele României. Președinția României este în mare măsură, așa cum o văd, ca un om nespecialist. Mi se pare cu atribuțiuni puține și, de fapt, puterea este cu șeful guvernului, care este primul ministru, nu? Da. În America, președintele are puteri mult, mult mai mari și dă direcție, de fapt, politicii Statelor Unite pe timpul mandatului său. Dacă mint, haideți să vă spun, eu nu sunt, nu cred că sunt pesimist, cred că sunt realist când spun, cum spune și Sfânta Scriptură, toată lumea zace în cel rău. Nu este nicio excepție acolo. Sunt președinți, istoric vorbind, sunt președinții ai Statelor Unite care au fost mai, care au reușit să-și țină mai multe din promisiunile pe care le-au făcut în timpul campaniei. Unii mai mult decât alții. Dar e o diferență, atenție, dumneavoastră acum faceți o afirmație importantă. Își țin din promisiuni, dar când tu faci promisiuni care nu ți intră în atribuțiuni, cum se numesc? Manipulări, așa cum le-ați numit dumneavoastră deja. Nu vi se pare corect? E util să dezbatem un astfel de subiect? Care e opinia dumneavoastră? Bineînțeles, e interesantă din punct de vedere politic și din punct de vedere psihologic sau sociologic, dacă vreți. Dar să știți că nu e o chestiune specific românească, asta este general umană. Spunea unul dintre domnii care au vorbit înainte despre dorința poporului român de a avea un tătuc. Nu-i numai poporul român, uitați-vă la scandinavi, la sistemul pe care l-au creat, care este de, care are grijă de tine, de cetățeanul de rând, de la naștere din leagăn până la mormânt, statul are grijă de toate. Uitați-vă la pasivitatea lor și la rezultatele unui astfel de sistem care este îmbrățișat de și de popoarele din vestul și din nordul Europei. So, asta este o tendință general umană, să ne căutăm siguranță undeva, o asigurare că o să fie bine. Și atunci, chiar promisiunile astea nerealiste sunt acceptate ca o expresie a empatiei candidatului la președinție. Dar chiar oare cunoaște noțiunea asta de empatie? Stați un moment, m-ați șocat. Empatie însemnează că măsura pe care o iei concitadinului este de a translata în locul lui. Empatia este o capacitate de a înțelege poziția în care se află o altă persoană. Exact. Spuneți. Capacitatea de a umbla în mocasinii lui. Și asta, sigur, îl face, cum să zic, se îngrațiază electoratului, chiar dacă oamenii spun sau realizează că promisiunile astea sunt nerealiste, dacă promisiunile astea sunt aliniate cu doleanțele electoratului, transmit un mesaj. Pâine și circ. Mesajul ăsta este mie îmi pasă de voi. Mie îmi pasă de voi, chiar dacă n-am să, și probabil că nu o să poată să facă sau să dea direcție suficientă guvernului sau politicii ca să împlinească promisiunile astea, oamenii zic, uite, omul este îi pasă de noi. Ăsta e un om de-al nostru. Haideți că vreau să vă pun o întrebare legată de creștinism, pentru că profit
de pregătirea dumneavoastră și am sesizat că în lumea creștină, de regulă, indiferent de denominațiune, dar am să iau un exemplu concret, Biserica Baptistă Română Logos mai este creștină sau nu? Îmi pare rău, n-am înțeles întrebarea noastră. E simplu. Biserica Baptistă, Biserica Ortodoxă, Biserica Catolică mai este creștină sau nu? Eliminarea sintagmei Biserica Creștină, mie mi se pare că ne duce la cântarea cântărilor, unde se spune, prindeți-ne vulpile, vulpile cele mici, că-ți strică viile, căci viile noastre sunt în floare. Aceste lucruri mici, care pleacă din familie, educație, ca să te facă să argumentezi, să construiești argumentația logică pe o gândire critică, te duce la o sintagmă simplă. Eliminarea noțiunii de creștin parcă îți creează premizele să nu mai respecti morala creștină. Sunt lucruri banale și ne ducem la cuvânt. Cuvântul spune vulpile mici, lucrurile mici, fac să funcționeze sistemele mari. Iată, dacă n-ai o argumentație corectă și am sesizat foarte multe biserici în România și am spus, domnule, nu putem să eliminăm noțiunea de creștin. Sintagma, biserica creștină, indiferent de denominațiune, este fundamentală pentru perspective. Și știți, psihologic, putem să ne dăm seama că eliminând noțiunea de creștin, începem să ne promovăm pe noi interesele noastre, gândirea noastră critică sau modelul nostru de viață. Ce părere aveți? În primul rând, observ faptul că totuși bisericile se intitulează creștine. Primul modificator după biserică este Biserica Creștină. Ok, de o... vă rog să rețineți. Eu am luat de pe site. Actualmente, faptul că ele se denumesc în trecut nu mă interesează, pe mine mă interesează viitorul. Ce facem noi viitorul? Vedeți dumneavoastră, noi la Timișoara am lansat în 15 mai 2022 un act de demnitate națională. Toți cei care ne vedeți aici în această dezbatere, am apreciat că renașterea societății românești poate pleca de la educație fundamentată pe morala creștină. Este singura speranță de viață care nu numai pentru noi, și pentru americani și, din nefericire, românii de regulă importă toxine ori din Bruxelles, ori din America, cu LGBTQ, cu etc. Pentru că simpla chestiune legată de eliminarea unui element simplu, Biserica Baptistă. Baptiștii intră în rai, ortodoxii sau pocăiții. Vă referiți la titlul bisericii din care fac parte, Logos? Nu, că am dat un exemplu generic. Așa se întâmplă peste toate site-urile. Vă rog să rețineți absolut toate site-urile. Să știți că nu este neapărat o corespondență de unul la unul între titlul pe care îl ia organizația religioasă sau o biserică, și învățătura pe care o dă biserica respectivă sau fidelitatea bisericii respective sau al grupului respectiv față de Cuvântul lui Dumnezeu. Vreau, dacă îmi permite, să folosesc exemplul pe care, să continui cu exemplul pe care l-ați luat dumneavoastră, biserica din care sunt eu parte. Nu numai dumneavoastră, sunt în România toate. Atenție, nu știu, am sesizat unele care le-au schimbat denumirea, dar majoritatea uită sintagma Biserica Creștină. Da, dar am cerut permisiunea să folosesc un exemplu specific, acela al bisericii din care fac eu parte. Nu pot să vorbesc despre toate bisericile, dar ca să ilustrez faptul că o biserică poate să rămână într-adevăr creștină în esență și în viziune și în practică, chiar dacă se numește Logos Baptist Ministries, cum este cazul bisericii noastre, pentru că e mai largă. Lucrarea este mai largă decât sau ceea ce facem noi. Biserica are mai multe ministries, mai multe lucrări
școală, educație generală din sau bazată pe principii creștine de la grădinițe până la liceu. Și asta este, nu este biserică, dar este lucrarea bisericii. De aia cei care conduc biserica au hotărât să... Și sunt și altele. Deci eu vă recomand tuturor să reveniți la sintagmă. E frumos, merge la Biblie. Vulțile mici. Sintagmă, domnule Racovicianu, putem să revenim la sintagmă și să ne numim biserică creștină de un anume fel și să fim foarte departe de cuvânt, pentru că... Da, este esența. Pentru că eticheta pe care ne-o punem nu are nimic de a face cu conținutul. Totuși ar trebui să aibă. E, sigur, dacă doriți noastre să le aliniem și credeți că ar fi mai folositor lucrul acesta, bineînțeles. Dar cred că grija noastră primordială este să fim în realitate, în practică, fidel cuvântului lui Dumnezeu. Corect. Și apoi, sigur, să ne punem și un nume adecvat. Haideți că vreau să vă rog frumos să ne dați niște explicații legate de America. Cei doi candidați. E foarte important să știți că părerea ta contează. Noi suntem în România, nu cunoaștem detaliile pe care puteți să ni le furnizați dumneavoastră, nu știm recomandările. Calitatea dumneavoastră de psiholog poate să facă o analiză critică corectă. Pentru că critica nu e numai negativă, este și pozitivă. Care sunt elementele pe care ar trebui să le luăm în argumentația noastră să înțelegem fenomenul american? Care sunt argumentele pe care trebuie să le luăm în considerare? Noi, ca români, să înțelegem fenomenul american. În primul rând, America este foarte divizată, așa cum n-a fost niciodată. America este polarizată și lucrul ăsta este rezultatul unei puternice mișcări spre stânga în cadrul Partidului Democrat. Asta explică, în esență, ce se întâmplă acum și în ciclul precedent de alegeri. Este o minoritate extremistă, însă foarte activă și foarte influentă în cadrul Partidului Democrat, care sunt de extremă stângă, care duc după ei, tot așa, cu promisiuni. Noi vă dăm, noi vă ascultăm și vă împlinim doleanțele. Duc după ei un procent oarecare al electoratului. Semnificativ, nu? Da. S-au schimbat oarecum lucrurile, pentru că au ajuns așa de extremiști încât nu mai au un apel așa de larg la masa mare alegătorilor. Cum se explică acest lucru? Pentru că, spre exemplu, eu am fost în Florida, la Hollywood, la biserica de acolo, prin anul 2000. Și mi s-a dat cuvântul și mie și i-am spus, dragii mei, să nu uitați că aveți ceva ce nu trebuie să pierdeți. Noi românii am trecut pe aici. Să nu pierdeți. Și se pare că am fost proroc. Americanii, dacă merg în continuare cu democrații și promovează extremismul ăsta LGBTQ, în care sistemul de valori se schimbă și încearcă să nu mai rămână pe calea Domnului, cred că nu este bine. Și, din nefericire, influențează pe plan mondial lucrurile. Acum, lucrul ăsta nu e un lucru nou. Știți? Tendințele astea au existat întotdeauna. Vai de cine numește, de cel ce zice la rău bine și la bine rău, asta e o prorocie pe care o găsim în Isaia, nu? Înainte de nașterea Domnului Iisus, cu câteva sute de ani. Și atunci se întâmpla lucrul acesta. A fost o perioadă bună în Europa când punctul de vedere sau the world view, să mă iertați că nu știu cum se zice, dar viziunea societății viziunea societății și a membrilor societății a fost bazată pe cuvântul lui Dumnezeu, pe
Cuvântul lui Dumnezeu a fost busolă pentru societatea europeană pentru, eu știu, 1000 de ani și pentru societatea vestică, să zic așa, pentru lumea, pentru așa numită lume creștină. Un timp îndelungat, 2000 de ani, a funcționat ca busolă. Acum se întâmplă, așa cum văd eu, se întâmplă ce scrie în Romani. Pentru că n-au mai vrut să țină pe Dumnezeu în cunoștința lor, au rătăcit și mintea lor, fără pricepere, s-a întunecat, astfel încât nu mai știu ce e bine și rău. Nu deține libertatea, domnul psiholog. Îmi pare rău, repetați-mi. Până unde ține libertatea? Libertatea omului, până unde ține? Libertatea. Acum, nu știu dacă vreți să mă întrebați ca psiholog. Da, da. Să-mi dau un răspuns, dar și ca psiholog, și ca om, și ca orice calitate pe care o am sau vreți să mi-o atribuiți, sunt înainte de toate un om al lui, un om credincios. Cuvântul lui Dumnezeu ne spune că libertatea e iluzorie. Libertatea există doar în Hristos. Da. Fiecare este robul lucrului de care este biruit. Nu suntem liberi decât în Hristos. Așa numitele libertăți politice sunt balansate de societate. Dacă vreți să vă spun o glumă care circulă între emigranții din America, un nou emigrant a venit în America și și-a dat seama că are foarte multe drepturi și libertăți și a început să își facă gimnastica de dimineață în metrou pentru că să folosească timpul ăla bine și l-a lovit pe un pasager, un alt pasager în metrou, care a protestat. Și noul emigrant a zis: e dreptul meu, e libertatea mea. La care celălalt i-a spus: dreptul tău, libertatea ta, se termină unde începe nasul meu. Știți, libertatea trebuie balansată cu responsabilitatea, pentru că altfel e... Asta îmi place. Într-adevăr, aici subscriu la ceea ce spuneți. Îmi pare rău, ce-ați spus? Subscriu la ceea ce spuneți, libertatea începe odată cu încălcarea drepturilor mele. E o libertate în care trebuie educată, trebuie ordine, trebuie disciplină, trebuie respect. Dacă nu te respecti pe tine, nu poți să respecti nici pe alții. Am greșit cu ceva? Nu, bineînțeles, ați spus adevărul. Da, adevărul ne face liberi. Haideți să mergem puțin de tot mai departe. Legat de argumentație, pentru că e foarte important totuși să ne spuneți poziția creștinilor din America. Care este poziția lor? Nu există o poziție unită a creștinilor din America. Există tot atâta diviziune între cei care se numesc creștini în America, cât există și în clasa politică. Unele denominațiuni sau organizații din acestea religioase se aliniază cu partide și direcții politice. Deci nu e o diferență, pentru că și la noi, spre exemplu, am adus în discuții pe Simion pentru modul domniei sale de a transforma Parlamentul României în decembrie 2023 în cocină, amenințând-o pe Diana Șoșoacă, iară o altă europarlamentară care a fost dată de la prima ședință afară pentru că manifestările pe care le promovează nu ne reprezintă nici pe mine, nici pe alți români care discutăm despre dialogul constructiv, afirmă: te agresezi sexual, scroafă, în plenul Camerei Deputaților. Ceva groaznic. Nu este admisibil, mergem în lucruri în direcții grave și cred că unul din subiectele care au generat această, să zicem, expansiune a libertății se numește COVID. Cum a influențat COVID-ul America?
Încă încercăm să înțelegem cum a afectat lumea întreagă. Ne-a revelat anumite grave vulnerabilități pe care le avem. A creat o criză economică, inflație, a creat o creștere semnificativă a bolilor psihice, a întrerupt procesele de educație. Astea sunt câteva efecte ale COVID-ului. Da, se pare că sunt și la noi pregnante și manifestările sunt substanțiale, putem spune, fără putință de trădadă.